Bună dimineața, dragilor! Aveam planuri mari pentru astăzi, dar se pare că platforma mea vrea să mă mai țină puțin tel pe loc până când o să facem o copertă drăguță pentru Imob Coffee. Aș vrea să vă propun ca în fiecare dimineață, dacă se poate, să ne întâlnim aici și să încercăm să avem câteva minute împreună cu informații hazlii, cu lucruri care se întâmplă în imobiliare. Eu zic că ar putea fi interesant pentru noi. Aș propune ora 8:30 pentru că în general cam toți suntem pe la cafea pe atunci și să putem să avem o interacțiune cât mai drăguță. Deci la Imob Coffee vă aștept cu o cafea, vă aștept cu un zâmbet, vă aștept cu bucurie. Și aș vrea să vorbim astăzi despre noi, despre ceea ce se întâmplă în piața imobiliară. Aș vrea astăzi să vă spun, aș începe cu părți care sunt interesante. În imobiliare avem nevoie, pentru vânzarea proprietății, avem nevoie de un releveu. În multe părți ale țării se spune pur și simplu schiță, nu este obligatorie la vânzare, dar în București este obligatoriu să avem releveu. Așa că apartamentul pe care îl vezi este exact cel din acte, aici intervine releveu. Aici trebuie să ne uităm, să vedem cine și cum are modificări structurale făcute în releveu. Este foarte important un releveu, schița aceea care e făcută de un cadastrist. Acolo ne arată și cum arată suprafața apartamentului pentru fiecare cameră, cum este compartimentat apartamentul. Din punctul meu de vedere, o schiță, un releveu este foarte relevant pentru un client. Te uiți la niște poze, treci repede prin ele și nu-ți dai seama cum, unde, de unde am intrat în bucătărie. Așa, ai releveu în față, te uiți la el, vezi clar, intrarea e pe aici, în stânga avem debaraua, în dreapta bucătăria, în față dormitorul, în stânga este, mai încolo pe stânga este sufrageria, deci le vezi pe toate foarte, foarte clar. Acest desen tehnic al proprietății ne arată, cum ziceam, compartimentarea. Suprafața utilă, ceea ce este foarte important, pentru că aici vedem suprafața utilă, ceea ce înseamnă suprafața fix între pereți, nu cu pereți calculată. Deci e suprafața fix între pereți. Suprafața pe care voi vă puteți pune un dulap, o canapea, o masă, pur și simplu pentru locuit. După aceea este trecut și balconul. Balconul e o altă suprafață, intră la suprafața totală. Deci se adaugă. Balconul nu este suprafață utilă. E foarte important să știm asta. În general, toate anunțurile scriu numărul final de la releveu. Da, dacă scrie acolo că e suprafață totală 66 de metri pătrați, 66 de metri pătrați scriu și eu care e util. Dar nu e așa. Este 66 minus balconul. Adică exact cât scrie acolo suprafața utilă 50,001. Aia este suprafața utilă, suprafața pe care tu o calculezi ca suprafață pe care o ai ca suprafață utilă. Acolo se calculează metri pătrați, acolo se calculează cine are partea asta cu euro pe metru pătrat, adică câți euro sunt pe metru pătrat într-o zonă, deci aici așa ar trebui să calculăm. Dar mare majoritatea cam uită treaba asta. Acest document de ce e foarte important? În momentul în care vinzi proprietatea cu credit, ai un client care vrea să acceseze un credit. În momentul în care în proprietate sunt făcute modificări structurale, adică dărâmați pereți care sunt de rezistență, nu corespunde schița cu realitatea, evaluatorul vine, face fotografii, compară cu schița și dacă nu avem autorizație de construcție pentru fiecare modificare, efectiv se refuză, banca nu dă acceptul, se refuză vânzarea. Și atunci ne trezim în postura în care hopa, țopa, Penelopa, ce facem noi că nu mai avem vânzarea la care am visat. De aceea e foarte bine ca proprietarii
să știe din timp ce au de făcut. Nu să ajungem în ultima fază în care noi avem vânzarea programată sau ne vine evaluatorul peste o săptămână și noi nu avem documentele pregătite. E destul de greuț să se întâmple așa ceva. Așa că pare o chestie simpluță, dar nu tocmai. E bine să verificăm releveul. Deci și ca agent imobiliar, deci eu în primul rând cer releveul când văd o proprietate și e bine verificată și să fie verificat și de către dumneavoastră. Adică pur și simplu să știți că este o trebușoară destul de serioasă. Ce ar mai fi de zis despre releveu? Cam asta ar fi releveu și sper să nu fi uitat ceva, pentru că e important releveu. Oricum, dacă voi aveți întrebări, nu ezitați să-mi spuneți. Vă rog, adresați-mi întrebări. E important pentru mine să știu, cum vă spuneam și ieri, e important pentru mine să știu ce vă doriți voi să cunoașteți, ce vi se pare ambigu, ce nu vă dă siguranță. Sunt aici să vă ajut. Așa, măcar câte un piculeț, în măsura cunoștințelor mele. Să vă fiu aproape, ca să zic așa. Bun, cam asta ar fi. Deci pentru orice informații clare, utile despre documente și alte documente, eu o să mai postez și în continuare, pentru că mi se pare absolut important să știm ce se întâmplă și să nu ne găsim în fața notarului că nu avem documentația completă. Despre documentația pe care trebuie să o pregătim pentru notariat o să discutăm probabil în altă zi, când va fi un subiect aparte, pentru că e un subiect vast, sunt multe documente care trebuie spuse, pregătite, să le avem în original. Niciodată nu ne ducem la notariat cu copii deloc, mergem cu actele în original. Și nu numai atâta, dar le vom și preda următorului proprietar în momentul în care vom face vânzarea. Actele istoricul proprietăților se predă următorului proprietar. Ce să vă mai zic? Nu știu cum sunteți voi. Ați reușit să gustați din cafeluță? Cum vi se pare această idee cu cafeaua de dimineață, cu Imob Coffee? Vi se pare o idee bună? Vă place titlul? Poate aveți idei mai bune, mai drăguțe. Eu sunt aici deschisă, nu-i nimic bătut în cuie, deschisă la oportunități, deschisă la discuții cu voi, la sugestii din partea voastră. Mi-ar place... Nu știu dacă se pot face sondaje, dar probabil mi-ar fi plăcut să mă gândesc acum ca idee că poate așa v-ar fi mai ușor să-mi transmiteți dacă sunteți ok sau nu cu numele acesta, dacă nu vreți cumva să scrieți mesaje. M-ar bucura mult de tot să știu că îmi scrieți mesaje și să le văd, să vă pot da comentarii, deci ar fi absolut super fain pentru comunicarea noastră. Cam atât pentru astăzi. Eu pot să vă spun, eventual, dacă sunteți interesați, ce s-a întâmplat ieri, ce s-a întâmplat cu telefoanele în Piața Rece. Pentru că asta am făcut ieri. Astăzi voi continua cu telefoanele ca să am programări cât mai multe și voi avea și o vizionare astăzi la apartamentul pe care l-am în Colentina, acela de 3 camere la 90.000 de euro. Apropo, uite așa, hai să vorbim puțin de prețurile astea și ce am făcut eu ieri și ce am descoperit așa sau cumva. Și sunt cumva în sentimentul vostru când vă gândiți că piața a luat o razna. Exact sentimentul ăsta l-am avut ieri. Lucrând zona asta, pentru că eu am cu predilecție Colentina, Teiul Doamnei, Lacul Tei, Ștefan cel Mare, Moșilor, Iancului, deci în jurul oborului cum ar veni. Ieri am făcut prospectare, 2 camere, Lacul Tei.
Asta am avut în gând, să caut pentru un cumpărător, adică am vreo 2 sau 3 cumpărători care și-ar dori de fapt să cumpere 2 camere, nu 3, și undeva, ziceau ei, buget 85.000. Ei, stupoare, nu există niciun fel de apartament la 2 camere de 85.000 de euro în Lacutei. Toate apartamentele de acolo, da, absolut tot ce am văzut așa, sunt 130 și ceva. Am avut întâmplarea, am vorbit cu un domn proprietar care avea în anunț prețul trecut 120, în titlu scria 120 și când l-am sunat mi-a zis că nu îl mai vinde cu cât a scris în anunț. Am întrebat de ce, pentru că nu mai vrea, evident e dorința lui, îl respectăm, și l-am întrebat, ok, dar cu ce preț doriți dumneavoastră să-l vindeți? Răspunsul a venit 140. Și am zis, 2 camere, 140 în zona asta nu e fezabil, adică nu cred că veți reuși să-l vindeți, adică îl țineți de 90 de zile la 110 anunț, 120, nu, 120 scris în titlu, 130 în titlu, 120 ca și preț și nu ați reușit să-l dați, acum credeți că o să-l dați cu 140. Nu e fezabil. Evident că dânsul a zis că atunci nu-l mai vinde. Deci probabil că nu era un proprietar determinat să vândă, era doar un proprietar care a lansat un preț și nefondat pe nimic, absolut pe nimic, decât pe dorințele lui și pe ideile lui că atât merită apartamentul dumnealui. În concluzie, nu vinde. Nu vinde pentru că nu obține prețul fantezist. E ciudățel cum se mișcă piața, prețurile cresc. Sunt puține proprietăți, sunt foarte puține proprietăți pe piață. Nu m-am așteptat în Lacutei să fie așa puține, pentru că este o zonă destul de extinsă și destul de fluctuantă, adică o zonă cu o mișcare în vânzări destul de măricică, și nu m-am așteptat să nu găsesc apartamente. Bine, sunt acelea care sunt confort 2, dar clienții mei nu vreau confort 2, adică alea sunt și la preț mai mititel. Dar la confort 1 prețurile sunt undeva peste 120, 2 camere, ceea ce este absolut terifiant, să zic așa, pentru cumpărător. Pentru că în momentul de față dolarul, euro, toate sunt sus, prețul la motorine sus, toate costurile sunt sus. La credite, brokerul meu spune că acum este un moment bun din punct de vedere al dobânzilor, pentru că e dobânda destul de mică, 5,4, parcă zicea el. Și atunci ar fi bine pentru cei care au credite să se hotărască acum să cumpere, înainte de septembrie, când probabil vor fi majorări mari și acolo. Și atunci, pentru o minimă economie, poate că e bine să încercați să luați creditele mai ușor. Dar, cum vă spun, apartamentele sunt sărite în sus rău de tot și nu știu cum le poți coborî, pentru că mulți proprietari nu acceptă să le faci o analiză comparativă, pentru că tu vii cu... O să vorbim și despre analiză comparativă, e foarte important asta. Vii cu o analiză pe care o faci în baza unor date pe care un proprietar nu are cum să le cunoască, nu are cum să le știe, vede doar anunțuri în ziar, vede doar sau aude pe vecinul care evident că niciodată nu o să spună că o vândut sub preț și că o crescut și o vândut cu un preț extrem de mare, și atunci evident că și ideile sunt în creștere, ca să zic așa. N-aș fi de acord cu o situație dintre asta, n-am fost niciodată de acord, dar lucrurile se întâmplă și asta e. Mergem, ne adaptăm, învățăm cum să le luăm pe rând și dacă nu vrea domnul proprietar decât cu 140, îl lăsăm până când o să ajungă piața la nivelul de 140, că nu ne supărăm pe el, nu avem de ce, dreptul lui, e casa lui, el a muncit pentru ea, nu noi. Noi avem dreptul să refuzăm și la un moment dat, știți cum se zice, ca și în viață, faci prostii, te corectează viața. Ei, cam tot așa e și aici, nu credeți că e altfel. În momentul în care ești sărit de pe axa normală a prețurilor, evident că te sare și piața și cumpărătorii și așa mai departe, pentru că în ziua de astăzi eu am toată admirația și pentru cumpărători. Cumpărătorii din ziua de astăzi sunt extrem de bine informați și asta este un lucru foarte bun.
Adică nu sunt clienți pe care tu să-i păcălești cu ceva, sunt clienți care știu ce înseamnă risc, sunt clienți care știu ce înseamnă urgență, sunt clienți care înțeleg ce înseamnă proximitatea unui apartament față de toate punctele nevralgice, să zicem așa, în rezidențiale din jurul proprietății pe care vor să o cumpere. Sunt clienți care înțeleg foarte bine ce înseamnă blocul nou, prețul pe care îl dau acolo, confortul pe care îl au acolo, suprafețele pe care le au. Deci eu asta spun despre clientul cumpărător din ziua de astăzi. După ani buni de imobiliare, spun că este un client educat. Marea majoritate știu să discute cu brokerii, marea majoritate au înțeles că blatul din bancă în bancă nu aduce niciun beneficiu, că cel mai bine te poate ajuta un broker. Îmi place ideea asta de a merge către specialist la fiecare nevoie pe care o ai, pentru că dacă un specialist te costă, gândiți-vă cât vă costă un nespecialist, un neprofesionist. Câtă pierdere poți să ai. Și să-ți pui viața în mâna unui om care nu are credibilitate, care nu are experiență suficientă, care nu are o echipă în spate, că poți să fii și tânăr, că toți am început, am spus și ieri, toți începem la un moment dat, nu? Tinerețea nu e nu e o corvoadă, doar că nu ai experiență și atunci trebuie să ai în spate o echipă care să te susțină. Pentru că în momentul în care ai o echipă în spate, echipa respectivă te susține, te învață, te ajută și orice întrebare ai sau nelămurire sau problemă care se ivește pe parcurs, ai cui să te adresezi. Și atunci nu ești doar tu cu experiența ta de o săptămână, o lună, un an în imobiliare. Ești tu cu colegul tău care are 10 ani, cu colegul tău care are 5 ani, cu colegul tău care are, 20 de ani, depinde fiecare cât a lucrat în domeniul respectiv. Și atunci e foarte important și lucrul ăsta, adică nu trebuie înlăturați tinerii. Din contră, au o vivacitate, au altă energie, sunt dornici să alerge foarte mult și să se afirme și au partea bună și ei. Dar toată lumea trebuie să fie educată. Deci, din punctul meu de vedere, imobiliarele trebuie să aducă mult mai multă claritate și să ne ajutăm între noi, proprietari, cumpărători, agenți imobiliari, să ne ajutăm între noi să ne facem viața mai frumoasă. Și, în general, reușim să facem treaba asta când suntem educați într-un anumit domeniu. Nu trebuie să fim brici și fantastici în toate domeniile, nici de cum. Dar să avem idei și să avem încredere că am ales profesionistul cel mai bun în domeniul în care aveți nevoie la momentul respectiv. Pentru că, credeți-mă, există și așa ceva. Să nu vă lăsați niciodată impresionați doar de faptul am avut o experiență negativă am avut o experiență, da, astea sunt parte din viață. În branșă există colegi care respectă normele, există colegi care nu respectă normele, există ca în orice meserie tot felul de oameni și în viața de zi cu zi până la urmă. Dar noi, cei fantastici care suntem, avem capacitatea să discernem. Și atunci vă doresc și vouă să aveți mintea cât mai clară, cât mai luminată de fiecare dată, să alegeți cel mai bine, să vă uitați în primul rând la ce experiență are colegul agent care vă bate la ușă, să vă uitați ce echipă are în spate, dacă e mai tinerel, să vă uitați ce program și ce metodă de lucru are, pentru că astea sunt lucruri esențiale. O să vorbim încetuc pe aici pe acolo despre unele, despre altele. Sper să vă facă plăcere. Sper să ne adunăm tot mai mulți. Vreau să fiți drăguți și să-mi dați inimioare, să-mi dați follow dacă vă plac cum vorbesc și cum fac. Și asta ar fi o extrem de mare încurajare pentru mine. Așa cum vă spuneam, parcă e drăguță faza asta cu Imob Coffee și îmi dă șansa să fiu mai aproape de voi. Pentru mine asta e onoare, e o bucurie, sper și pentru voi să vă fie cu folos, să vă aducă bucurie și vouă. Cam astea pentru astăzi, dragilor.
Sper să ne vedem și mâine cu bine. Dacă sunteți dispuși, eu voi face tot posibilul ca să intru și mâine dimineață cu un alt subiect. Nu e complicat, doar să ne găsim timp și să rezonăm împreună și să fie cu folos, să fie cu energie bună, să ne bucurăm împreună de timpul petrecut aici. Vă îmbrățișez pe toți, să aveți o zi frumoasă, spor în tot ceea ce faceți și haideți la cafea. Pa! O zi faină!